Oh, ce faceți oamenii mei, prietenii mei? Aici suntem pe deal la Epleșchet, la Ghel, la Nardeal. O mică plimbare de duminică. Ia uitați cum arată. Și nu, să nu uitați, mă. Ce părere aveți de canalul meu, de clipurile mele cu glumele, cu ardelenii, cu glumele universale, alea. O să mai fac în fiecare zi câte o glumă. O să mai pun. Și îmi spuneți și voi dacă vă place sau nu. Ce părere aveți? Mai punem, nu mai punem? Sau să pun altceva? Să fac alte filmări dacă nu vă place. Nu cu glume și cu ele. Altceva, mă, oameni buni, mă. Trebuie să comunicăm, nu? Păi suntem oameni și noi. De aici, de la munte. No, cine? Eu am băgat o plimbare pe deal în sus, pe acolo în pădure. Aici nu sunt urși, numai vulpe este. Și vulpoice. Alea vulpoicele cam noaptea, mă, la pădure aici. Nu vine, mă. Apoi ce să zic, multă sănătate vă doresc. Vouă și la familie. Și nu, mulțumim și mulțumesc că mă vizionați și glumele și canalul meu. Vă salut! Sănătate și virtute la toată lumea. Levica din Ardeal. Ne mai veselim și noi pe aici. Aici o rulotă, fii atent, ne-a trebuit și mie. Ce fain m-aș duce cu ea. Un excursie, cazare gratis. Da, da. Salutare, salutare. Numai bine. Rău la nimeni.